Așa, salut meu. Bine vă regăsesc la un nou episod. Mă rog, ăsta nu e episod, mai mult un info video. Da, vreau ce zic. Așa, ce vreau să vezi cu băiatul vostru? Deci, ăsta era contul meu vechi. Spawning.box. Am decis să fac un canal nou. Motivele sunt încă neștiute. De fapt, sunt știute. În fine. Da, deci, am decis să fac un canal nou pentru că canalul trecut îl aveam de 2 luni și ceva și nu am reușit să evoluăm mai deloc pe el. Adică majoritatea subscriberilor erau din gen altă țară și gen nu aveau nicio legătură cu româna și ce vreau să vă mai zic, nu știu, nu era proporțional numărul de subscriber cu numărul de vizionări la videoclip. Adică normal dacă ai 200 de subscriber, normal la fiecare videoclip măcar ai 20-30 de vizionări, știi? Dar așa cât aveam eu, cam vreo. Da, deci asta e noul meu canal, o să fiu mai activ pe el, sperăm. Și da, cam atât a avut băiatul să vă zic că la revedere.